I hope you each brought your Bible with you. How many of you have your Sper că Bible? fiecare v-ați adus Bibliile. Câți aveți Bibliile? All right. How many of you have electronic Bible? Câți aveți Biblii electronice? How many of you I won't ask that. Câți dintre voi nu o să întreb asta? So hopefully tomorrow you will bring your Bible. Sperăm ca mâine să vă aduceți Biblia. Because if you come to the meeting without your Bible, Pentru că dacă veniți la această întâlnire fără Biblie, what's a big sport in Romania? un sport în România, fotbal, da? Football? Soccer. Soccer. So imagine coming to a soccer game, Imaginați-vă să venim la un meci de fotbal and nobody brought the soccer ball, și nimeni să ne aducă mingea. right? That's why it's important to bring your Bible. De asta este important să vă aduceți Biblia. I'd like you to turn with me to the last book of the Bible, Revelation chapter 3. Vreau să deschidem Biblia în ultima carte, la Apocalipsa, capitolul 3. In Revelation chapter 3, we're going to look at the Laodicean church. În Apocalipsa, capitolul 3, ne vom uita la Biserica Laodiceei. There are 7 churches found in Revelation. Sunt 7 biserici care se regăsesc în Apocalips. The Laodicean church is which one? Laodiceea care este? It's number 7. Este a 7-a. Is there an 8th church? Există o a 8-a biserică? No. When did the 7th church begin? Când a început această biserică cu numărul 7? Anybody know? Știe cineva când a început a 7-a biserică? Este 1844. You sure? Sunteți siguri? Are you willing to die for it? Ești gata să mori pentru asta? Okay, you're right. Bine, ai dreptate. It is 1844. Este 1844. I got a better question for you now. Am o întrebare mai bună pentru tine acum. When does it end? Când se termină? Are you sure? A doua venire. Ești Are you sigur? willing to die for it? Ești gata să mori? Okay, you may, but let's just end S-ar it there. putea You're să mori, right. dar ai dreptate tot. So that this Laodicean church Această biserică a Laodiceei is already how old? este deja cât de bătrână? How old is that? Cât de bătrână? They say 150 something. 150 something? They say More. the Adventist Church. Oh, the Adventist church. I'm talking about the Laodicean church, Biserica Laodiceei, which is the same as the care Adventist e church. aceeași cu Biserica Adventistă. Now, let me ask you this. How many of you think the Laodicean church and the Adventist church are the same thing? Dați-mi voi să vă întreb asta. Câți dintre voi credeți că Biserica Laodiceei și Biserica Adventistă sunt una și aceeași? Prin ridicare de mână. How many of you think that the Adventist church is not the Laodicean Câți church? credeți că Biserica Adventistă nu este Biserica Laodiceei? Tot prin ridicare de mână. Okay. How many of Okay. you are not sure? Câți dintre voi nu sunteți siguri? How many of you have no arms? Câți dintre voi nu aveți mâini? Some of you didn't raise your hand. Unii dintre voi nu v-ați ridicat mâna niciodată. I always ask these questions because I want to know who's listening to English and who's listening to the translation. Întotdeauna pun aceste întrebări ca să văd cine ascultă în engleză și cine ascultă traducătorul. Very few raised their hand when I spoke. Puțini au ridicat mâna când am vorbit But eu. when he spoke, everybody raised their, well, not everybody. Dar când am vorbit eu, câțiva au ridicat mâna. So, we are the Laodicean church. Deci, noi suntem Biserica Laodiceei. Does God love the Laodicean church? Iubește Dumnezeu Biserica Laodiceei? Is he happy with the Laodicean Este El church? bucuros? Este fericit cu această biserică? No. Nu. Why? De ce? Because we are lukewarm. Because we're the Laodicean church. Pentru că suntem Biserica Laodiceei. Let's see what Revelation chapter 3 says. Să vedem ce ni se spune în Apocalipsa, capitolul Looking 3. at verse 14. Ne uităm la versetul 14. And to the church of, and to the angel of the church of Laodiceans write. Îngerului bisericii din Laodiceea scrie: These things says the Amen, the faithful, the true witness, the beginning of the creation of God. Iată ce zice cel ce este amin, martorul credincios și adevărat, începutul zidirii lui Dumnezeu. I know your works. Știu faptele tale. What does that mean, I know your works? Ce înseamnă acest lucru? Știu I know who faptele you tale. are. Înseamnă că știu cine ești. It's like when you talk to your parents on the phone. E ca și atunci când vorbești cu părinții la telefon. Before, you see, you can't do that now. Nu mai poți să mai faci asta acum. Because now you have caller ID. Pentru că avem acum, vedem cine ne sună. Nu mai avem telefoanele fixe unde nu mai avem. Okay, let me talk to the old people. Dați-mi voi să vorbesc cu bătrânii. The people who before you remember cell phones. Oamenii care au trăit înainte să apară telefoanele mobile. You pick up the phone. Ridicai receptorul. Hello? Alo? The other person says hello. Cealaltă persoană spune alo. And then you say, who is this? Și apoi întrebi cine e la telefon. How Nu? many of you remember those days? Câți vă mai amintiți de aceste vremuri? See, these young people, they Vedeți, don't know acești what tineri nu who știu. is this means, Nu știu ce înseamnă cine e la telefon. right?
Nu? See, now today when you ring the doorbell, you can look at your phone and see who's at the door. Acum, când cineva sună la sonerie, poți să te uiți pe telefon și să vezi cine este la ușa ta. See, correct? Nu? That's cheating. Asta înseamnă a trișa. You can cheat all you want, Poți să trișezi cât vrei, but you're not going to cheat your way into heaven. dar nu o să trișezi ca să ajungi în cer. Because God says, I know your works. Pentru că Dumnezeu spune, eu știu faptele tale. I know who you are. Știu cine ești. I know that you are Seventh-day Adventist. Știu că ești un adventist de ziua 7. I know that you profess one thing, Știu că tu mărturisești ceva, but I know the rest of the week what you do. dar știu și ce faci în restul săptămânii. I know what you say. Știu ce spui, I know what you watch. știu la ce te uiți, I know what you eat. știu ce mănânci. Can you hide? Puteți să vă ascundeți? There's no hiding at all. Nu există un loc de ascuns. And notice what John writes of these words. Go Și ahead. uitați-vă la ce spune Ioan despre aceste cuvinte. I know your works that you are neither cold or hot. Spune, știu faptele tale că nu ești nici rece, nici în clocot. It's like, how many of you were here last night? Câți dintre voi ați fost aseară aici? How many of you had to wash in the stream? Câți a trebuit să vă spălați în râu? It's nice and warm, right? E frumos și cald, nu? Râul, seara. They say it's cold. What's the temperature, you think? Cam care credeți că ar fi temperatura seara în râu? 15? 15 grade? They say 10. 10? Yeah, it's about 55. Okay. This is what makes the Laodicean good. Asta este lucru care îi face pe cei din Laodiceea să fie buni. Because it says, I wish you were cold or hot. Pentru că ni se spune că aș fi vrut să fii rece Right? sau în clocot. You don't want lukewarm water, Nu vrei apă care să fie căldicică. and God doesn't like lukewarm people. Și lui Dumnezeu nu-i plac oamenii căldicei. And do you know what makes us lukewarm? Și știți ce ne face pe noi să fim căldicei? It's because we have many things. Sunt lucrurile care le deținem. Now, this is a very scaled down camp meeting. Această tabără este o tabără destul de mică. The rocks, Aceste pietre, this is camp meeting. astea alcătuiesc locul nostru de întâlnire. 6 years ago, Acum 6 ani 7 years ago, și acum 7 ani, I was preaching in the country of Haiti. predicam în Haiti. We didn't even have this. Nu aveam nici măcar asta. I had to kneel on this. Trebuia să îngenunchez aici, There pe was pietre. no covering. Nu exista un acoperiș. There was banana leaves Erau frunze de bananier, on the trees. deci copacii. That was their church. Asta era biserica lor. You are rich. Voi sunteți bogați. I am rich. Eu sunt bogat. We are rich in the things of this world, Noi suntem bogați în lucrurile acestei lumi, but we are so poor in the things of God. dar suntem atât de săraci This când is, vine vorba de lucrurile lui this is why Dumnezeu. God is saying, I know your works. De asta Dumnezeu spune, eu știu faptele tale. And because we are lukewarm, Și pentru că noi suntem căldicei, God doesn't like lukewarm. lui Dumnezeu nu-i place lucrul He ăsta. wants us hot or cold. El ne vrea ori fierbinți, ori reci. And if you are lukewarm, Și dacă ești căldicel, you know what happens to you? știi ce ți se întâmplă? God says, I will vomit you out. Dumnezeu spune, am să te vărs din gura mea. He doesn't like lukewarm. Lui nu-i plac oamenii căldicei. And this is the problem with the church. Și asta este problema cu biserica noastră. Do you know why we're lukewarm? Știți de ce suntem noi căldicei? We're lukewarm because we want to be like Christ, Noi suntem căldicei pentru că vrem să fim cum este Hristos, but at the same time we want to be like the world. dar în același timp vrem să fim și cum este lumea. How many of you agree? Yes, Câți dintre that's voi my sunteți de problem. acord că de asta suntem căldicei? Did you translate correctly? I think so. Not everybody understood. No, you want me to say it again? Yeah. Deci, câți dintre voi credeți acest lucru? Is it better? Yeah. E mai bine. Those people. Cei din spate, nu credeți acest lucru? See he with the glasses. Cel cu ochelari care stă așa. Dumneavoastră, credeți acest lucru? Credeți că ăsta e motivul pentru care suntem căldicei? Că vrem să fim și ca Hristos și ca lumea? Da sau nu? I don't know. He's like, you talking to me? Yeah. This is the problem. Asta e problema. When God's talking Când Dumnezeu vorbește and he's pointing, și arată, you think, oh, tu zici, maybe to this guy behind poate me? celui din spate?
We always try to think, God's not talking to me. Întotdeauna noi vrem să spunem Dumnezeu nu He's vorbește cu talking mine. to you. El vorbește cu tine. He says, I know you. Spune, eu știu, I know eu te your cunosc, works. știu faptele tale. This is why we have trouble in the church. De asta avem probleme în biserică. This is why we compromise the message. De asta noi transmitem un mesaj compromis. Because we're trying to be like the world. Pentru că încercăm să fim în același timp cum este lumea. This is why even our Adventist ministers bring in the world's message, the Sunday messages into the church. De asta și pastorii adventiști aduc mesajul duminicii la noi în biserică. Why did you come here? De ce ați venit aici? Why did you come to Camp Carmel? De ce ați venit în tabăra Carmel? Is it because you know that you will hear messages that you don't hear in your church? Este cumva unul dintre motive acesta că nu auzi astfel de mesaje la tine în Is that biserică? true? Este acest lucru adevărat? See, and that's the problem. Vedeți, asta e problema. Ellen White says that there are sleeping preachers preaching to sleeping people. Ellen White spune că sunt pastori adormiți care predică oamenilor adormiți. Many of us, we take our notes not from the Bible, not from the spirit of prophecy, but from Sunday preachers. Mulți dintre noi ne luăm notițe de la, nu din spiritul profetic și nici din cuvânt, ci de la predicatori care vorbesc despre duminică, ca fiind ziua de închinare. Now, you know, let me just run over here for a second while you can stay there and talk. Do you see this? Vedeți acesta? What is this? Ce este acesta? It's a projector. Este un proiector. Do you know what makes a projector very good? Știți ce face ca un proiector să fie foarte bun? I'll take this with me because the camera can't follow me. O să-l iau cu mine ca să mă vadă So camera. what makes this projector good? Ce face ca acest proiector să fie un proiector bun? Light intensity, resolution. And there's one more thing. Intensitatea și rezoluția. Intensitatea luminoasă You know și what it is? rezoluția. Și mai este un lucru. No, it's not the power. Power helps, certainly. Curentul ajută, cu siguranță. What makes the good ones good is the Cele- contrast ratio. Ce le face pe cele bune să fie foarte bune este contrastul. So you know contrast. Înțelegeți contrastul? So what does the contrast do? Ce înseamnă contrastul? Ce face contrastul? The difference between light and dark. Diferența între ce este întunecat și ceea ce este luminos. Now, I don't know how old this is, Nu știu cât de vechi este. but is what? It's kind of old. My guess is this probably has a contrast of maybe 4,000 to 1. După părerea mea, cred că acesta are un contrast de 4.000 la 1. 2,000 to 1? 2,000 to 1. 2.000 la 1. That's even older. Este și mai vechi. Mine at home Cel al meu de acasă is 20,000 to 1. este 20.000 la 1. Do you know what that means? Știți ce înseamnă acest lucru? That means there's 20,000 steps between 1 and 20,000. Înseamnă că sunt 20.000 de pași de la 1 până la 20.000. That means there's 20,000 shades of gray in there. Asta înseamnă că sunt 20.000 de umbre de gri This has între alb și negru. 2,000 shades of gray. Asta are 2000 de nuanțe de Do gri. you know what God's asking for? Știți ce ne cere Dumnezeu? He's asking for a contrast ratio of 2 to 1. El ne cere un contrast de 2 la 1. And there's no gray. It's black or white. Și nu există gri, este doar negru sau alb. And that's the problem that we have today. Asta e problema care o avem astăzi. Many of us cannot distinguish between right and wrong Mulți dintre noi nu putem să distingem între bine și rău, because the shades of gray are more than 2. pentru că aceste nuanțe de gri sunt mai mult decât 2. If you go out and ask an Adventist, Dacă te duci și întrebi un adventist, is abortion wrong? este avortul un lucru greșit? They will say, well, it depends. Ei o să spună, păi depinde. Depends on what? Depinde de ce? Well, it depends on if the person got raped, if the baby has some sort of deficiency. Depinde, de exemplu, dacă persoana a fost violată sau dacă copilul are probleme mentale. Let me lay it out for you. Dați-mi voie să vă explic acest Is lucru. abortion killing? Avortul înseamnă a ucide? How many of you say that's killing? Câți credeți că acest lucru înseamnă omor? That's 2 to 1. Asta este un raport 2 la 1. It's not right, Nu it's este wrong. corect, ci este greșit. There's no middle ground. Nu există un teren de mijloc. But the Laodicean wants a middle ground. Dar Laodiceanul din noi vrea un teren de mijloc. The Laodicean wants more contrast Laodiceanul vrea mai mult contrast, because we need to have more options. pentru că trebuie să avem mai multe opțiuni. Because we don't see it with God's eyes. Pentru că noi nu privim cu ochii lui We Dumnezeu, look at it through our own eyes. ne uităm prin ochii noștri. And this is what makes us not able to see with God's eyes. Și acest lucru este cel care ne face să nu avem capacitatea de a vedea prin ochii lui Dumnezeu. And those words are found when he says, because you say I am rich.
Și în versetul 17 ni se spune, pentru că zici sunt bogat, I have become wealthy. m-am îmbogățit I have need of nothing. și nu duc lipsă de nimic. I preached at a similar camp meeting in Cambodia. Am predicat la o întâlnire similară în Cambodgia. Do you know that you are very rich compared to the Cambodian people? Știți că dumneavoastră sunteți foarte bogați comparativ cu cei din Cambodgia? Godfrey, this for your next camp meeting, you can work on this, okay? Deci pentru următoarea tabără Godfrey poți să mai lucrezi aici la asta. They did not have chairs. Ei nu aveau scaune. They used the tarp, the cover, plastic, Ei foloseau acoperișul and they put it on the ground and they sat on that. și îl puneau jos și stăteau pe el. That was it. Asta era adunarea. That'll save you all the headaches of chairs. Asta o să vă scape de toată durerea de cap cu aranjatul scaunelor. When I preached in the seminar there, Când am predicat acolo, un seminar, I asked through the translator, am întrebat prin intermediul traducătorului, we were talking about refrigerators. vorbeam despre frigidere. And I said, you know, you all have refrigerators, right? Și i-am întrebat, toți aveți frigidere, nu? And nobody raised their hand. Și nimeni nu a ridicat mâna. So I looked at the translator. Așa că m-am uitat la traducător I said, did you translate that correctly? și l-am întrebat, ai tradus corect? He says, yeah. Și l-a spus, da. I said, do you know what a refrigerator is? L-am întrebat, știi ce este un frigider? He says, yeah. You Și a put zis, your da. food in it, it keeps it Pui cold. mâncarea înăuntru și o ține rece. I said, but nobody raised their Și hand. am zis, dar nimeni n-a ridicat mâna. He looked at me, S-a uitat la mine, very straight. cu fața foarte normală. He said, look, man, Și a zis, uite, omule, they don't have a front door. ei nu au o ușă de intrare. Why do they need a refrigerator? De ce au nevoie de un frigider? Do you have a front door? Tu ai o ușă la casă? Do you have a refrigerator? Tu ai un frigider? You're rich. Ești bogat. Do you have a bank account? Ai un cont bancar? You're rich. Ești bogat. Do you know that the majority of the world doesn't have a bank account? Știți că majoritatea lumii nu are un cont The bancar? majority of the world, they don't have a refrigerator? Majoritatea lumii nu deține un frigider. When I was in Ghana preaching, Când eram în Ghana și predicam, beautiful beach. o plajă extraordinară. You know what I found on the beach? Știți ce am găsit pe plajă? They say a refrigerator. No. Nothing to do with the Nu are refrigerator. nicio legătură cu frigiderele. They use the beach as their bathroom. Ei foloseau plaja ca baie. They do their business on the beach. Ei își făceau treaba pe plajă. I said, why? Am întrebat de ce? They said, when the tide comes in, it flushes 2 times a day. Spune că atunci când vine fluxul, trage apă de 2 ori pe zi. They don't have toilets. Ei nu au toalete. Did you know in America, Știți că în America there are more televisions sunt mai multe televizoare than there are toilets? decât sunt toalete. Do you know what that means? Știți ce înseamnă acest lucru? There's more garbage coming into the house than there is leaving the house. Este mai mult gunoi care intră în casă decât gunoi care iese din casă. You're with me, Brother Hudson. Sunteți împreună cu mine, frate? We are Laodiceans. Noi suntem laodiceni. We are rich and we don't realize it. Noi suntem bogați, dar nu realizăm acest lucru. And it's the richness, believe it or not. Let me start again. Dați-mi voie să reformulez. The richness is actually God's blessings upon us. Această bogăție a noastră, de fapt, But este constituită din binecuvântările lui Dumnezeu. the richness has blocked us from being able to have a relationship with God. Dar această bogăție ne blochează și nu ne permite să avem o relație cu So Dumnezeu. when God tries to bless us, Așa că atunci când Dumnezeu încearcă să ne we become binecuvânteze, greedy and we want more. noi devenim lacomi și vrem mai mult. And because of this richness, Și datorită acestei bogății, the counsel comes back to us. sfatul, suntem sfătuiți, You don't know that you are wretched, miserable, poor, blind, and naked. de fapt, ni se spune că nu știi că ești ticălos, nenorocit, sărac, orb și gol. We have everything. Noi avem totul. You know, and I have my American Express card. Eu am cardul meu, American Express, And everywhere I go in America, I can use that to charge everything. și oriunde m-aș duce în America pot să folosesc acela ca să plătesc pentru orice. But in Romania, Dar în România, they don't take it. ei nu-l acceptă. Now, many of you don't know my story. Mulți dintre voi nu știți povestea mea. All the clothes that I'm wearing today Toate hainele care le port astăzi are all fresh today. sunt foarte proaspete astăzi. Sunt I bought curate. them all today. Toate le-am cumpărat astăzi. Because if I wore what I've been wearing for the Pentru că last 2 days, dacă aș purta ce am purtat în ultimele 2 zile, you see my suitcase didn't come. vedeți, valiza mea n-a ajuns. All of a sudden I realized how not rich I am. Dintr-o dată am realizat cât de nebogat sunt. You don't realize how desperate you are. Nu realizezi cât de disperat ești.
When I went to take a shower this afternoon, Când m-am dus să fac un duș în această după-amiază, I realized that I didn't even have soap. am realizat că nici măcar săpun nu aveam. I had to use the hand soap A trebuit for my body. A trebuit să folosesc acel săpun de mâini pentru corp. Brother Hudson also did the same thing. Fratele Hudson a făcut același lucru. But he has no hair, so Dar el- he has no need for shampoo. Dar el n-are păr, așa că n-are nevoie de șampon. Right? Nu? We are rich. Noi suntem bogați. And it's this that causes us to not see our need for Jesus. Și acest lucru este cel care ne cauzează să nu putem să vedem nevoia noastră de Hristos. Now, I want to go through and ask you some questions. Vreau să vă pun câteva întrebări. I'm going to give you a Bible name, O să vă dau un nume din Biblie and you tell me if you know what the name means. și eu o să vă întreb dacă știți semnificația acelui See, nume. because everybody who had names in the Bible, they have a meaning to the name. Pentru că fiecare nume din Biblie are o semnificație. Now, I know my father named me Alden. Știu, tatăl meu m-a numit Alden. Alden is an old British name. Alden este un nume britanic vechi It means old friend. și înseamnă prieten vechi. How many of you know what your name means? Câți dintre voi știți ce înseamnă numele vostru? There's a few of you. Sunteți câțiva. Okay, so you tell me, Enoch, what does Enoch mean? Așa că să-mi spuneți, ce înseamnă Enoch? Oh, this is going to take a long time. I can just whisper. Okay. Do you know O what să it ia means? ceva vreme. Anybody know what it Știe means? cineva ce înseamnă? Înseamnă învățător. No. Am uitat. His name means teacher. Înseamnă învățător. What happened? Oh, no. Oh, you ran out of power. Okay. Enoch means teacher. Enoch înseamnă învățător. Whoa. Methuselah. Metusalah. Really? Serios? Do you know? Yes. Methuselah means Metusalah înseamnă when he dies, atunci când el moare, it shall come. va veni. What shall come? Ce va veni? The year that Methuselah died, În anul în care Metusalah a murit, Methuselah was the warning, the expiration for probation for the antediluvians. Metusalah de fapt era avertizarea, era moartea lui reprezenta expirarea timpului. The year that Methuselah died În anul în care el a murit, was the year the flood came. era anul în care potopul a venit. Now, if you knew that, Dacă tu ai fi știut asta, everybody knows the meaning of the name, toată lumea știe semnificația and you're numelui walking around and there's good old Methuselah. și mergi pe acolo și îl vezi pe bătrânul Metusalah. And all of a sudden Methuselah dies, Și dintr-o dată el moare, you should be waking up. tu ar trebui să te trezești. Something's going to happen. Ceva se va întâmpla. What about Noah? Cum rămâne cu Noe? What does his name mean? Ce înseamnă numele lui? It means rest Înseamnă odihnă or comfort. sau Okay, let's try this one. odihnă. Abram. Să Not încercăm asta. Abraham, Abram. Nu Avram, ci Avram. Exalted father. Tată înălțat. Okay, now Abraham, Acum Avram. The father of many people. father of a great nation. What about Moses? Moise? The one Saved that out was of taken- water. Yeah. Okay, I figured since they answered, they must know. Jeremiah. Ieremia. It got quiet. Jeremiah. Yahweh establishes. Iahve Establishes. stabilește. Okay. What about Daniel? Daniel, God is my judge. Dumnezeu este judecătorul meu. Okay. Ezra. Ezra, Yah helps. Iahve ajută. Okay, let's go to an easy one. Să mergem la unul ușor. Jesus. Not Emmanuel, Jesus. Nu Emanuel, ci Isus. Isus. The one that will save his people from sin. Okay, that's Emmanuel. Asta este Emanuel. But Jesus is salvation. Yeah. Salvation. Yeah. Okay. Salvation's good. Okay. Salvare. Asta înseamnă. What about John? Ioan? John is the revealer of Christ. Ioan este cel care îl descoperă, îl va arăta pe Hristos. Okay. Since I'm The forerunner. Yeah, you know the forerunner. yeah. Yes. Yeah. But not yeah. Dar Not that forerunner. nu acel înainte mergător. Saul. Saul. You need that. Don't cover that. I translate for you. Thanks. Saul. Saul. No?
Saul, chosen. cel ales. Paul, Pavel, small or least? mic sau nesemnificativ. Okay, I brought all these up for a reason. V-am întrebat aceste lucruri cu un motiv. They have one name, Ei au un nume and that one name has one meaning. și acel un nume are o semnificație. And these are all the prophets. Și aceștia sunt toți profeții. Not all of them, but the majority of them. Nu chiar toți, dar majoritatea. Did you know God has given us a prophet? Știți că și Dumnezeu ne-a dat și nouă un profet? Did you know that our prophet doesn't have one name? Știți că profetul nostru nu are doar un nume. Our prophet has not two names. Nu are două nume, Our prophet has three names. ci are trei nume. Before she got married, Înainte să se căsătorească, she was born in 1827. ea s-a născut în 1827. You have the Laodicean church that comes out in 1844. Ai această biserică la Laodiceei care apare în 1844. What was the sixth church of Revelation? Care era a șasea biserică a Philadelphia. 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 Philadelphia is known as the church of Este cunoscută ca biserica brotherly love. a dragostei frățești. Notice her name is her last name before she got married was Ultimul what? ei nume înainte de a se căsători era Harmon. Harmon. Harmon means harmony. Harmon vine de la armonie. Harmony is having brotherly love. A avea armonie înseamnă a avea dragoste frățească. She gets married. Ea se căsătorește. In 1846 she marries James Springer White. În 1846 se căsătorește cu James Springer White. Her name gets changed. Numele ei se schimbă. Her name gets changed to Ellen Gould White. Numele ei devine Ellen Gould White. Do you know what their name means? Știți ce înseamnă numele ei? They say white gold. Well, yes, but no. Da, dar nu. Let's look at Revelation 3:18. Să ne uităm la Apocalipsa 3 cu I counsel of 18. you to buy of me gold tried in the fire, Te sfătuiesc să cumperi de la mine aur curățit prin foc, that you may be rich, ca să te îmbogățești. and white garments, that you may be clothed, that the shame of your nakedness may not be revealed. Și haine albe ca să te îmbraci cu ele și să nu ți se mai vadă rușinea goliciunii tale. And anoint your eyes with eye salve so that you might see. Și de oftorie pentru ochi ca să-ți ungi ochii și să vezi. In Revelation 3:18, there are three things you need. În Apocalipsa 3 cu 18 ne sunt prezentate trei lucruri de care avem nevoie. 17 tells us all the problems. Versetul 17 ne spune toate problemele. Revelation 3:18 tells us what we need. Apocalipsa 3 cu 18 ne spune ce avem nevoie. What are the three things we need? Care sunt aceste trei lucruri de care avem nevoie? The gold, Aurul, the white raiment, hainele albe and the eye salve. și această alifie pentru ochi. Do you know what eye salve is? Știți ce este această alifie pentru ochi? Eye salve is to see what Satan is doing. Eye salve is the alifie pentru ability ochi to see the devil working, Această alifie ne dă capacitatea de a-l vedea pe Satana lucrând and the ability to not fall for those temptations. și capacitatea de a nu cădea în fața celor ispite. Ellen is the old Greek word for light. Ellen este vechiul cuvânt grecesc care semnifica lumină. Gould is the old British word for gold. Gold este vechiul cuvânt britanic care însemna aur. White is the white raiment. White înseamnă alb și se referă la aceste haine albe. All the three things that we find in Revelation 3:18 are found in the name of the prophet that God has given us. Toate aceste trei lucruri care ne sunt prezentate în versetul 18 sunt regăsite în numele profetului pe care Dumnezeu ni l-a dat. So what's the purpose of that? Care e scopul? Now I can tell you, the gold is what we all have to have. The gold is what Aurul we este must ceea ce have. noi toți trebuie să avem. The white raiment is the purity of our garments. Aceste haine albe simbolizează puritatea It's the hainelor purity of noastre, our character. puritatea caracterului nostru. The eye salve is the ability to see Satan and his temptations and to turn from them. Această alifie ne dă capacitatea de a vedea ispitele lui Satana și ne dă la fel capacitatea să ne putem feri. How many of you have fasted before? Câți dintre voi ați postit vreodată? Okay, many of you have fasted. Mulți ați postit. How many of you have fasted? Okay, you've all tried, so I'm sure Deci one day toți you ați fasted. încercat, măcar o zi cred că ați reușit. How many of you have fasted at least 3 days? Câți ați postit măcar 3 zile? Oh, far less hands. Mult Far mai puține less. mâini. She says there are multiple types of fasting. Yeah, I'm talking about fasting, no food. Mă refer la fără mâncare. Okay? How many of you fasted 3 days, no food? Câți ați postit 3 zile fără mâncare? How many of you fasted 4 days, no food? Câți ați postit 4 zile?
How many of you have fasted at least 7 days, no Câți ați food? postit 7 zile? Brother Hudson, good. We have to talk about this. You know what I found? I did a 7-day fast once. Și ce am descoperit? Eu am postit 7 zile. And correct me if I'm wrong, but by the 7th day, Și corectați-mă dacă greșesc, în a 7-a zi, I was able to see what Satan was doing and the traps that he was laying for his people. în a 7-a zi, eu deja aveam capacitatea de a vedea cum lucrează Satana și capcanele care le întindea pentru oameni. Did you see the same thing? Ai văzut același lucru? I'm kidding you not. I could glumesc. see Satan setting traps for other people and for me. Puteam să-l văd pe Satana cum el întindea capcane și pentru alți oameni și pentru mine. And it was like, nice try. I'm not going to fall for that. Și îi spuneam, apreciez că ai încercat, dar eu nu o să cad. Fasting is a very important part of your spiritual life. Postul este o parte importantă a vieții noastre spirituale. So, try fasting. Așa că încercați să postiți. Fasting from food specifically. În mod special să postiți de la mâncare. Să Now, abțineți de la mâncare. How many of you here would say that you're a sinner? Câți dintre voi de aici credeți că sunteți păcătoși? Can I see your hands? Pot să văd mâinile? Let me just make sure. If you say that you're a sinner, stand up. Dacă credeți că sunteți păcătoși, ridicați-vă în picioare. Okay. Some people are not sinners. Okay. Unii nu sunt păcătoși. Have a seat. Luați loc. Okay. So, the reason I asked that, Brother Hudson, Motivul pentru care am întrebat acest lucru is because if you all are sinners, and we all are sinners, este pentru că dacă noi suntem păcătoși, then it's okay to talk about sin, right? atunci e ok să vorbim despre păcat, nu? Because sometimes when you start talking about sin, the sinners don't like you talking about the sin. Pentru că de multe ori când începi să vorbești despre păcat, păcătoșilor nu le place. You with me? Mă înțelegeți? during the course of this next week, we're going to be talking about sin because we're sinners. Așa că pe parcursul acestei săptămâni care ne stă în față, vom vorbi despre păcat pentru că noi suntem păcătoși. So let's get to the purpose of the sermon tonight. Așa că să încercăm să ajungem la scopul In mesajului din Revelation această chapter seară. 3, verse 20, În Apocalipsa 3, versetul 20, Jesus says, I stand at the door and knock. Iisus spune, iată, eu stau la ușă și bat. Let's try this and see how this works. Să încercăm acest lucru și să vedem cum funcționează. Knock, knock. Knock, knock. Who is it? See, Who is it? this is the Laodicean problem. Deci, asta e problema la Odiceană. They don't know that Jesus is standing there. Ei nu știu că Iisus este acolo. You say knock, knock, and it's like, who's there? Eu spun knock, knock și voi întrebați cine e acolo. It's Jesus. E Iisus. Let me clean my house, Numai un pic să fac curățenie în casă. right? Nu? I know that in each family, either the husband or the wife, there's somebody that's got to be the clean person. Știu că în fiecare familie, fie că este soțul, fie că este soția, este una dintre persoanele astea care e responsabilă pentru curățenia în casă. There are some of you here that don't like people just knocking on your door and coming in. You want a phone call. You want to know so your house is clean. Sunt unii dintre dumneavoastră cărora nu le place să primească vizite neanunțate. Vreți mai întâi un telefon ca să fii sigur că totul e în How regulă. many of you are like that? La câți dintre voi v-ar plăcea să primiți vizite neanunțate? You know, I need to tell you, Trebuie să vă spun ceva. Godfrey and his wife, Godfrey și soția lui, I stayed at their house last night. eu am stat la ei acasă aseară. He didn't know I was going to stay at the house. El nu știa că eu voi sta He la el didn't plan acasă. ahead, Nu a plănuit nimic înainte, but the house is clean. dar casa este curată. The kitchen is so clean, Bucătăria e atât de curată, I thought, does anybody live here? mă gândeam, oare trăiește cineva aici? It's so clean. E atât de curat. Do you eat in your house? Voi mâncați la voi acasă? You do. Da. Do you eat in the kitchen? Mâncați și în bucătărie? Wow. Wow. Then there are other people. Apoi sunt alți oameni. They don't care. Lor nu le pasă. Their house is a mess. Casa lor e un dezastru. Come in. Intrați. Oh, let me move some things so you Numai can un pic sit să down. mut câte ceva ca să aveți loc unde să stați. Right? Nu? There are some people that are like that. Sunt oameni care sunt așa. Look, even if you close the door and say, just give me a minute, Chiar dacă I'll be închizi right back. ușa și spui numai un pic că vin înapoi, Jesus already knows. Iisus deja știe. This is two types of people. Astea sunt două tipuri de oameni. These are two types of Christians. Două tipuri de creștini. Jesus stands at the door and knocks, Iisus stă la ușă și bate and we say, și noi spunem, no, not yet, because Nu încă. I'm not ready. I'm not clean yet. I have things that I'm still dealing with. nu sunt gata, nu sunt curat încă mai am niște lucruri care trebuie să le fac. Then there are other people that say,
Și apoi sunt alți oameni care spun, It doesn't matter. nu contează, It's dirty. e murdar. My life is filthy. Viața mea este mizeră And I need the help. și am nevoie de ajutor. So come in, Jesus. Așa că intră, te rog, Iisus. You know, when Jesus comes into that house that's dirty, Atunci când Iisus intră în această casă care este murdară, he doesn't go, El nu face așa, do you understand that? înțelegeți? He's not surprised. El nu e surprins, Nothing's going to surprise nimic Jesus. nu-L va surprinde pe Iisus. He already knows you're wretched, miserable, poor, blind, and naked. El deja știe că ești nenorocit, sărac, orb și gol. And he just wants to be able to come in. El doar vrea să poată intra. But you know what we do? Dar știți ce facem noi? We put stuff in front of the door. Noi punem lucruri în fața ușii. We pile things up. Okay, no, not. Noi îngrămădim Not lucruri. yet. Nu încă. Listen to what Ellen White says. Uitați ce spune Ellen White. She says, I saw that many have so much rubbish piled up at the door of their heart Am văzut că mulți au atâta gunoi care este adunat în fața ușii, that they cannot open the door. încât nu pot deschide ușa. Some have difficulties between themselves and their brethren to remove. Unii au anumite certuri cu frații, niște dificultăți cu frații de care ar trebui să scape. You know who those difficulties are? Știți care sunt aceste probleme? Maybe there's do you have fellowship lunch here at the church? Nu. No? Avem noi prânzuri la biserică, așa, Sometimes you have church board meeting uneori avem comitete and other meetings in the church, și alte întâlniri la biserică. but you can't sit next to them. Dar nu poți să stai lângă ei. No, I'm not going to shake his hand. Nu voi da mâna cu el. And at church board meeting, the brother here who talked bad about me before, I'm going to sit somewhere else. Și la comitet nu o să stau lângă fratele care m-a vorbit de rău, ci o să stau în altă parte. These are the things that we have problems with. Astea sunt lucrurile cu care noi avem And these are the dificultăți. things we pile up at the door. Și astea sunt lucrurile care noi le îngrămădim la ușă. But Jesus wants to open the door. Dar Iisus vrea să deschide ușa. But he never opens the door Și totuși El niciodată nu deschide ușa. because there is no door knob for him to open. Pentru că El nu are clanță pe din afară. The door of your heart is opened by you. Ușa inimii tale e deschisă doar de către tine. Jesus never forces his way in. Iisus niciodată nu forțează. He never forces anything. It's up to you. Nu forțează nimic. Depinde de tine. And that's the problem that we have. Asta e problema pe care o avem. Jesus knocks. Iisus bate. Do you know, you hear this, right? Can you Auziți hear asta, this nu? in the back? Auziți ce în spate? Can you hear it? Auziți? Okay, this is testing. Acum testăm. Can you hear? Mai auziți? Can you hear? Wait. Mai auziți? Acum? Can you hear it? Voi mai auziți? Okay, listen. Acum? Okay, what about this? Wait. Acum? No. Nu mai. Listen to this quote. Ascultați acest paragraf. With every knock unheeded, La fiecare bătaie la ușă care nu primește răspuns, the ability to open becomes weaker. capacitatea noastră devine din ce în ce mai slabă de a The deschide ușa. impressions of the Holy Spirit, if disregarded today, Aceste impresii ale Duhului Sfânt will not be as strong tomorrow. nu vor fi la fel de puternice mâine. So what you hear now Dacă nu este ascultat astăzi, mâine va fi din ce în ce mai So greu. what you hear now Așa că ce auzi acum is at 100%. e la 100%. Tomorrow it may be at 50%. Mâine poate va fi la 50%, The next day is 25%. a treia zi deja este 25%. Do you know after 1 week you can't hear it anymore? Știți, după o săptămână nu mai poți să mai auzi. Jesus is not going to stand there knocking constantly. Iisus nu va sta totdeauna acolo să bată. He knocks for you to open the door. El bate ca tu să deschizi. Jesus is not a SWAT team going to kick the door down. Iisus nu face parte dintr-o echipă SWAT care vor sparge ușa. And this is the problem that we have. Asta este problema noastră. We don't want to open the door. Noi nu vrem să deschidem ușa. Because sometimes we don't trust Jesus that he will do what he's supposed to do. Pentru că de multe ori nu avem încredere că Iisus va face ceea ce trebuie să facă. Because if I let Jesus into my heart, then I've got to stop doing this. Pentru că dacă las pe Iisus să intre în inima mea, trebuie să mă opresc din a face aceste lucruri. If I let Jesus into my heart, now I've got to stop eating this. Dacă las pe Iisus să intre în inima mea, atunci trebuie să mă opresc și să nu mai mănânc aceste lucruri. If I let Jesus into my heart, then I cannot be with those people. Dacă las pe Iisus să intre în inima mea, atunci nu mai pot să stau lângă acești oameni. Or I can't watch that. Sau nu mai pot să mai uit la asta.
Jesus is not wanting to do anything that's going to hurt you. Iisus nu vrea totuși să facă nimic care să te rănească pe tine. He's going to do stuff that's trying to help you and prepare you for his coming. El va face doar lucruri care te vor ajuta să fii pregătit pentru venirea sa. This is the problem that we have. Asta este problema care o We avem. don't want to trust Jesus. Noi nu vrem să avem încredere în Iisus. For us, it's too many shades of gray. Pentru noi sunt prea multe nuanțe de gri. But for Jesus, it's only two. Dar la Iisus sunt doar două. And those two really boil down, do you love him Și aceste două se rezumă la îl iubești or do you not love him? sau nu-l iubești. There's a verse in the Bible that many of you are familiar with. Este un verset în Biblie cu care sunteți familiari. It's found in 2 Chronicles chapter 7 verse 14. În 2 Cronici, capitolul 7, versetul Verse 14. 14. 2 Chronicles 7. 7:14. I'll read it in English. It says, "If my people who are called by my name will humble themselves and pray and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and forgive their sins and heal their land." Dacă poporul meu, peste care este chemat numele meu, se va smeri, se va ruga și va căuta fața mea și se va abate de la căile lui rele, îl voi asculta din ceruri, îi voi ierta păcatul și îi voi tămădui țara. It's very simple. E destul de simplu. Either we open the door Fie deschidem ușa or we don't open the door. sau nu deschidem ușa. If we don't open the door, then really, who lives in our heart? Dacă nu deschidem ușa, atunci cine locuiește în inima noastră? Do you know in Japan, Știți, în Japonia they have these little hotels. au aceste mici hoteluri. The hotels are micro hotels. Aceste hoteluri ar putea fi numite micro-hoteluri. It's not a room. Pentru că nu este o cameră, It's really just a little tube. ci este doar un fel de tub. And the tube is only big enough for one person. Și e un fel de cad, așa, e suficient de mare pentru o persoană. And they call that a hotel room. Și ei o numesc o cameră de hotel. That's what your heart is. La fel e și inima ta. Your heart only has room for one thing. Inima ta are un loc doar pentru un singur lucru. And if Jesus is not living in your heart, Dacă Iisus nu trăiește în inima ta, then I've got news for you. atunci am niște vești pentru tine. It's Satan that's living in your heart. Satana trăiește în inima ta. Because Jesus and Satan cannot be in the same place at the same time. Pentru că Iisus și Satana nu pot să se afle în același loc în același timp. So if it's not Jesus who's knocking, if he's knocking, then he's not inside, he's outside. Așa că Iisus dacă bate, atunci sigur nu este înăuntru, e afară. We're told that the prince of the powers of darkness is playing the game of life for the soul. Se spune că prințul puterii întunericului se joacă cu viețile noastre în acest joc al sufletului. Satan is doing everything that he can to invent all kinds of things to keep us so busy that we cannot spend time with Jesus. Satana se chinuie să descopere tot felul de moduri în care să ne țină ocupați ca să nu avem timp pentru Isus. Is that true? Este adevărat? We have become a society that's quick to do everything. Am devenit o societate care este grăbită în a face orice are de făcut. In the old days, you have to build the fire. Pe vremuri trebuia să faci focul. Then you have to put the pot there to warm the pot. Apoi trebuia să pui oala acolo ca să o încălzești. And then you have to cook your food. Și apoi trebuia să gătești hrana. Now we don't have to light the fire. Acum nu trebuie să mai aprindem focul. We turn the switch and we put the pot on the stove. Învârtim acolo întrerupătorul și punem oala pe aragaz. Right? Nu? Today, do you know what we do? Astăzi știți ce facem? We zap it in the microwave O punem direct la microunde. because we have less time. Pentru că nu mai avem timp. Less time for what? Nu avem suficient timp pentru ce? Less time for good things and more time for bad things. Nu avem timp pentru lucrurile bune, dar avem mai mult timp pentru lucrurile rele. Now we have cell phones. Acum avem telefoane mobile. They call them smartphones. Li se spune smartphones, For telefoane dumb people. inteligente, pentru oameni proști. Did you catch that? Yeah. They didn't get it. Telefoane inteligente pentru oameni proști. Yeah, they got it. They got it. They didn't like it. They're not happy. They didn't like it. Nu v-a plăcut. You know why we're dumb people? Știți de ce suntem oameni proști? Because we don't have any peace and quiet. Pentru că nu avem pace și liniște. We will let the phone bother us all the time. Noi îi permitem telefonului să ne deranjeze And, oricând. and we are slaves to the phone. Și suntem sclavi acestui telefon. The moment the phone rings, În momentul în care telefonul sună, hello? alo? But the moment God knocks, Dar în momentul în care Dumnezeu bate, no,
Why is that? De ce? Do you see, that's the problem of the Laodicean church. Aceasta este problema bisericii din Laodicea. We want what we want Vrem ceea ce vrem, when we want it, când vrem, but we don't want Christ dar nu-L vrem pe Hristos only when it's convenient for us. decât atunci când este convenabil pentru noi. So many of us are not really Seventh-day Adventists. Așa că majoritatea dintre noi nu suntem adventiști de ziua șaptea. Technically we are Seventh-day Adventists because we're only Adventists on the seventh day. Din punct de vedere tehnic, suntem adventiști de ziua șaptea pentru că suntem adventiști doar în ziua șaptea. And that's the problem that we have Și in the asta e church. problema care o avem în biserică. So Jesus knocks. Așa că Iisus continuă să bată. The eye salve. Aceasta li fie pentru ochi. Let's start with the gold. Să începem cu aurul. Do you know what gold is? Știți ce este aurul? What's gold? Ce este aurul? It's a precious metal. E metal prețios. What's the chemical letter for it? Letters. Care sunt literele din tabelul lui Mendeleev? Any chemist? AU. A and U. G. AG? Yeah, that's for you. AG, yeah. AG. They say AG is silver. And AU is gold. AU is Andrews University. Spune că AUD este Universitatea Andrews. Gold, and Andrews is not gold. Și Andrews nu este aur. Yeah, no, not gold. Nu e aur. Sorry, I have 2 degrees from Andrews. Vreau să spun că am două diplome de la They Andrews. will take your gold. Acestea îți vor lua aurul. Because you know how expensive it is? Pentru că știi cât de scump e? Maybe you don't know. I'll Poate nu explain to știți. you. Dați-mi voie să vă explic. Because I have 2 daughters that are going to school. Pentru că am 2 fiice care merg la școală. To go to an Adventist university today, Ca să îți permiți să mergi la o to facultate stay in the adventistă, dormitory, să stai la cămin, it's $34,000 a year. costă $34,000 pe an. That would be 130,000 lei. Asta ar fi 130,000 de lei. Deci 1.300.000.000? Do any of you have that much money? Aveți unii dintre voi atât de mulți bani? Because if you do, you can sponsor my Pentru că dacă aveți, puteți să-mi sponsorizați fiicele. So let's talk about the gold. Să vorbim despre aur. The gold is something that we don't have. Aurul este ceva ce noi nu avem. And we're told to go get the gold. Și ni se spune să mergem să luăm aur. And it takes time to buy the gold. Și ia timp să cumpere aur. What is the gold? Ce este aurul? What is it? Ce este? Say faith. It's faith? Este credință? Not really faith. Nu chiar credință. Gold is also the purity of our character. Aurul în același timp simbolizează puritatea caracterului It nostru. says that the gold has to be refined. Spune că aurul trebuie să fie rafinat. What's the Să fie process? curățat. Why does it have to be refined? De ce trebuie să fie curățat? Has to be able to remove the dross. Ca să fie despărțit de zgură? And the dross is the impurities. Această that it's zgură found. reprezintă impuritatea. And you know what they say? When you are refining the gold, Atunci când tu cureți acest aur, the person who is the refiner looks at the gold. persoana care îl curăță se uită la aur, He knows that the gold is pure. știe că aurul este curat. When he looks at the gold, Atunci când se uită la el, and it's like looking in a mirror, și e he ca can și see când himself. se uită în oglindă, se poate vedea. Then it's pure. Atunci este curat. So we are counseled to buy the gold. Și noi suntem sfătuiți să cumpărăm acest aur. Notice, and it's not just any gold. Și observați, nu este orice fel de It aur. must be the pure gold. Trebuie să fie aurul curățat. The second thing that we're counseled to buy is the white raiment. Al doilea lucru care suntem sfătuiți să-l cumpărăm sunt hainele albe. The white raiment is the righteousness of Christ. Aceste haine albe reprezintă neprihănirea lui Hristos. Did you know we as a church, Știți că noi ca biserică we have had a major problem in our church since 1888. am avut o mare problemă începând din anul 1888. Do you know what that problem was? Știți care a fost această problemă? It happened in Minnesota at the General Conference session. S-a întâmplat la sesiunea conferinței generale din Minnesota, When the message of righteousness by faith was rejected by the main church. când mesajul neprihănirii prin credință a fost respins de biserică. The president of the General Conference at that time was Butler. Președintele conferinței generale la acel moment era Butler. And when these 2 young men came forward from the General Conference, Și când acești doi oameni au ieșit în față la their conferința names generală, was A.T. Jones and E.J. Wagner. numele lor A.T. Jones, E.J. Wagner, They were the ones that were saying, yes, we can with righteousness by faith. ei erau cei care spuneau, da, putem
prin neprihănirea aceasta prin credință. But Butler and all his people were saying, no, we cannot. Dar Butler și oamenii lui spuneau nu putem. We cannot accept righteousness by Noi faith. nu putem să acceptăm neprihănirea prin But credință. Jones and Wagner says, yes, we must. Dar Jones și Wagner spuneau, ba da, trebuie. Who did Ellen White side with? Butler and the GC or Jones and Wagner? Cu cine s-a aliat Ellen White? Cu Butler și Conferința Generală sau cu A.T. Jones și Wagner? Jones and Wagner. Cu Jones și Wagner. This whole thing is still a problem today in our church. Și acest lucru încă rămâne o problemă în biserica noastră. We have not accepted fully righteousness by faith. Noi nu am acceptat complet această neprihănire If prin we credință. had Dacă am fi faithfully, acceptat-o cu we would have been credincioșie, faithfully doing the work. noi am fi făcut lucrarea. But we're not faithfully doing the work. Dar noi nu ne facem lucrarea cu credincioșie. Look, just because you come here for a camp meeting Deci, doar pentru faptul că veniți aici and you soak in all this information și absorbiți această informație, doesn't mean that we go home and we do only our own studies with this. nu înseamnă că ajungem acasă și studiem doar aceste lucruri. There's a whole world out there that needs to know this information. Este o lume întreagă care așteaptă să primească aceste informații. When I am in Bucharest Când eu sunt în București and I see the thousands of people running around, smoking, doing all these crazy things of this world, când văd oameni în jurul meu care fumează și fac tot felul de lucruri nebunești în I această always lume, think to myself, who will tell them? întotdeauna mă gândesc cine le va spune. I can't speak Romanian. Eu nu pot să vorbesc românește. I can give them my tracts, but they can't read English. Aș putea să le dau scrierile mele sau registrările audio, dar ei nu înțeleg engleză. There is a work that you must do, Există o lucrare pe care voi trebuie să o faceți. and God has called you to do the work. Și Dumnezeu va chema pe voi să faceți această lucrare. But some of us say, no, I'm not ready. Dar unii spunem, nu sunt gata. We have to open the door. Noi trebuie să deschidem ușa. Because it's only when we open the door that we will have power to reach people Pentru că doar atunci când vom deschide ușa, noi vom avea această putere de a ajunge la inimile oamenilor. without holding on to Christ. We can't have any power. Fără a ne ține de Hristos, noi nu avem nicio putere. We were told at 1888, Ni s-a spus în 1888, Mrs. White writes what might have been. Sora White ne spune ce ar fi putut fi acolo la She conferință. was taken off in a dream, Ea a fost luată în viziune. and she saw these two brothers who were hugging each other who had disagreements. Ea a văzut acești doi frați care se îmbrățișeau, frați care avuseseră niște discuții în contradictoriu. And they were asking for forgiveness of each other. Și își cereau iertare unul de la altul. She said it was as though it was Pentecost all over again. It was a high. Ea spunea că era atmosfera cum a fost la Cincizecime. Then she awoke from her dream, Apoi ea s-a trezit din vis and she realized that this might have been. și a realizat că asta ar fi putut fi. And the problem that we have today Și problema care o avem astăzi is the same thing. este aceeași. It might have been. Ar fi putut fi. You might have been saved. Am fi putut fi salvați. Had you opened the door and Dacă- let Jesus in, you might have been saved. Dacă ai fi deschis ușa și l-ai fi lăsat pe Iisus să intre, ai fi putut fi salvat. But I'm here to tell you, Dar eu sunt aici să vă spun Jesus hasn't come yet. că Iisus nu a venit încă. It's not too late to open the door. Nu e prea târziu să deschizi ușa. The only time it is too late Singurul moment în care este prea târziu is when your heart stops. este atunci când inima ta s-a oprit. Then it's too late. Atunci e prea târziu. And I can't tell you how many people I have done funerals for Și nici nu pot să vă spun la câte mormântări am fost. who never really opened the door for Jesus. Oameni care au murit și nu au deschis niciodată ușa pentru Hristos. Those who said, I'll just wait another week. Unii care au spus, o să mai aștept o săptămână, I'll wait one more month. mai aștept o lună, But their probation closed. dar timpul lor de probă s-a încheiat. Don't wait. Nu așteptați. Open the door for Jesus now. Deschide ușa pentru Iisus acum. Let him in now. Dă-i voie să intre acum. For us today, living in the last days, Pentru noi, cei care trăim astăzi în zilele de pe urmă, there's a great need for us to live godly lives today. există o nevoie de a duce o viață după voia lui Dumnezeu. I know that you're here at this camp meeting Știu că vă aflați aici, în această tabără, because you want to hear the present truth message. pentru că vreți să auziți adevărul prezent. But the present truth can only do so much truth when you're not living it in the present. Dar adevărul prezent are o putere limitată atâta timp cât tu nu trăiești adevărul în prezent. You can come and hear every one of the talks, Tu poți să vii aici la fiecare întâlnire, but if you don't study, dar dacă tu nu studiezi, if you don't pray, dacă nu te rogi, if you don't actually
act like a Christian, dacă nu te comporți ca un if creștin, you don't tell others about Christ, dacă nu le spui altora despre Hristos, if you don't accept the health message, dacă nu accepți mesajul reformei there's sanitare, many aspects that can discount you out of the whole message. sunt multe aspecte care te pot face să pierzi mesajul. So the message is for us today Deci mesajul pentru noi astăzi is to live holy lives before God. este să trăim niște vieți sfinte înaintea lui Dumnezeu. If you pay attention to the times in which we're living, Dacă ești atent la timpurile pe care le trăim, are there more earthquakes today? sunt mai multe cutremure astăzi? Yes. And they're increasing in greater intensity. Și cresc ca intensitate. Are there more hurricanes and tornadoes and cyclones? Sunt mai multe uragane și tornade și ciclonuri? Are there more famines in areas? Sunt mai multe foamete în diferite locuri. There's more fires. California is on fire. Sunt mai multe incendii. California a luat foc. There's a lot of things, but you don't know that Se întâmplă multe lucruri, dar voi nu știți asta. because you don't have tornadoes here. Pentru că nu ai tornade aici, You don't have earthquakes here. nu ai cutremure aici, You don't have tsunamis here. nu avem tsunamiuri aici. You're very blessed. Sunteți foarte binecuvântați. But Satan can attack you in other ways. Dar Satana vă poate ataca prin alte moduri. Living holy lives today. Dacă ar fi să trăim vieți sfinte astăzi Let Jesus into your heart. și să lăsăm pe Iisus să intre în viețile noastre, Let me check one more time. numai puțin să verific din nou. Knock, knock. Knock, knock. That's good. E bine.